dintre un job clasic și unul de tip MLM? Vino mai aproape. Te-ai gândit vreodată că există vreo diferență între un job clasic și unul de tip MLM? Am să-ți dau doar câteva exemple. Într-un job online ai un program flexibil, pe când într-un job clasic trebuie să fii 6, 8, 12 sau chiar tură de noapte. Lucrezi cât, unde și de unde dorești. Acesta este într-un job de tip online. Pe când dacă ești la un job clasic, prezența ta este obligatorie. Că ești la magazin, că ești la fabrică sau că ești la birou. Într-un job online, tu ești propriul tău șef. Cum? Uite, prin consecvență și prin dăruire și prin faptul că tu dorești cât mai mult de la tine, tu devii propriul tău șef. La un job clasic, șeful rămâne șef. Venitul într-un MLM ți-l stabilești singură. Cum ți-l poți stabili singură? Doar prin ambiție, muncă și foarte mult devotament. Într-un job clasic, venitul este stabilit de către șeful tău. Pentru a începe această activitate, ai nevoie doar de internet și de un telefon. Dacă vrei să profiți de această oportunitate și să-ți aduci un venit suplimentar în familia ta, te aștept cu drag alături de echipa mea.